Însă trebuie să înțelegeți că Filat a căzut la picioarele lui Plahotniuc foarte repede după arest. Deci el, da. În aceeași perioadă, iată, 19 decembrie, era perioada în care Plahotniuc își dorea foarte mult să ajungă prim-ministru. Filat va dezvălui ceva despre ce a discutat, pentru că noi știm că atunci mai mulți deputați pe LDM, unii chiar au recunoscut public, alții pe surse, că Vlad Filat le-a cerut să îl susțină pe Plahotniuc și să-l voteze premier. S-a discutat atunci despre asta? Sau? Da, deci Filat nu doar că a îngenunchiat la picioarele lui Plahotniuc și ei comunicau permanent, ca să înțelegeți, ei aveau telefon personal în celulă cu o aplicație Bria, care îi aducea un angajat de la penitenciare, este și numele lui. Era telefonul dat de Plahotniuc. Da, Plahotniuc i-a dat un telefon cu o aplicație Brie pe care ei comunicau și Filat vorbea, cred că săptămânal cu Plahotniuc. Mai mult ca atât, Filat l-a ajutat pe Plahotniuc cumva să încerce să devină prim-ministru. Și aici, întâmplător, am aflat și eu despre asta. Deci în seara, când trebuia domnul Timofte să ia decizia ca Plahotniuc să fie prim-ministru sau nu, Filat l-a sunat pe acest telefon pe Plahotniuc, care era telefonul pe speaker, și i-a spus domnului Timofte: domn președinte, bună seara, vă rog foarte frumos să-l numiți pe Plahotniuc prim-ministru, pentru că este cea mai bună candidatură. Ca să înțelegem mai bine și să înțeleagă telespectatorii. Vlad Plahotniuc era la o întrevedere cu Nicolae Timofte. Erau mai mulți, Plahotniuc și mai mulți, inclusiv domnul Timofte, la Condrița. Și asta era noaptea, în jurul orilor 12 noaptea. Și Filat l-a telefonat, sau Plahotniuc l-a telefonat pe Filat. Probabil, nu mai știu cum a fost, dar ideea a fost că Plahotniuc, Filat fiind în celulă, l-a rugat pe Timofte să-l numească pe Plahotniuc prim-ministru. Domnule Pupa, o să vă rog foarte mult, pentru că este vorba de persoane publice, sau cel puțin așa bănuiesc, dacă a mai existat cineva la acea întrevedere care poate să confirme ce spuneți dumneavoastră acum. Alexandru, eu am o relație frumoasă cu mulți oameni din țara asta, care sunt oameni corecți, oameni onești. Nu sunt ca acest mizerabil Filat sau Plahotniuc. Și nu aș fi vrut să dau nume. Dacă o să vorbiți cu Filat, el o să vă spună asta și o să recunoască. Aduceți-l la poligraf cu minciuni. Au fost și alți membri PD la acea întrevedere de la Condrița. Da. Marian Lupu, Dumitru Diacov. Lăsați-mă să mă abțin de la nume. Deci, ca să înțelegem foarte exact, Vlad Filat, care astăzi iese din pușcărie și îl face psihopat, sociopat, bandit, criminal, mafiot pe Vladimir Plahotniuc, în decembrie 2015 îl ruga pe Nicolae Timofte să-l facă pe Plahotniuc premier. Exact, mai mult ca atât. Deci, Filat a sunat colegii lui de partid. A sunat colegii de partid și a spus: vă rog frumos să-l votați pe Plahotniuc prim-ministru. Vă rog, pentru că mă ajutați pe mine.